Salutare la toți! Sunteți pe canalul lui Alexiunea TV și astăzi copiii noștri sunt triști. De ce sunteți triști, copii? Pentru că azi e prima zi de iarnă, dar nu se simte. Nu se simte? N-avem atmosferă de iarnă, da? În casă. Eu am o idee! Să facem brodul! Da! Brodul, ne ajutați? O să punem ca și anul trecut aici bradul. Dar la noi bradul e frumos, mare. Acum mai până aici. Nu am brad, mai n-am decât mine. Nu mare! E foarte mare. Puțin, e un centimetru ca toată. E un metru. Așa, începem și voi ajutați. Da! Dariana? Jucăriile pe el. Dariana, tu ai să ajuți? Da. Jucăriile, da? Luminițile, steaua sau ce avem noi, nici da, mai acela străluciu. Îngeraș, corect, Alex, ține-mi. Doar una? Hai încă una și până la 5. Mama spune spiritușului la ureche să aprindă luminile, da? Până la 10. Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Frumos, brăduță! Credeți, brăduțul o să ne dea ceva pentru că am făcut așa brad frumos? Da! Ia-mi închideți repijorul ochișorii! Hai! Stați așa, întorceți-vă mai bine cu spatele. Întorceți-vă cu spatele. Închideți ochișorii, așteptăm! Încă nu. Nu trișem, da? Da. Încă nu. Încă nu. Ochii. Așa, cu ochii închiși vă-ntoarceți. Vă-ntoarceți cu ochii închiși. Și la trei scoateți mânuțele. 1, 2, 3. Ariana trășează. Hai, acum să vedem ce ne-a dus brăduțul nou. Stați un pic, tati, vină mai aproape. Ca să înțelegem totul ce este câte doi, vă împărțiți la doi, da? Un clopoțel lui Ariana, un clopoțel lui Alex. Mie mi-a șoptit spiridușul că acești clopoței sunt magici. Ei cântă. Cântă? Da, cântă. Vreau să văd cine, stai un pic. Vreau să văd cine o să găsească, cum cântă acești clopoței. Acuș. Ariana, clopoțelul cântă. Și au și bombonele. Iată aici, se deschid. Da. Ori aici sub bradă îți lăsați, ori luați la voi în odaie și o să cânte. Da, înainte de somn, da? Foarte plăcut. Tam, tadam, tam. Nu mai este o bucată de selotip. Scoate și așa. Miroasă bombonelele? Da, miroasă așa. Miroasă, Rema. Aici aveți câte un calendar. Da. Spiridușul mi-a spus că acest calendar are ceva numere aici. Eu vreau. Așa. Wow! Uitați-vă. Eu vreau. Da. Ce cifre sunt astea? Nu. În fiecare zi deschideți cifra.
1. Azi ce dată? Este 1 decembrie. Mâncăm ce e la 1. Mâine deschidem 2. M-ați înțeles? Și le ținem sub braț. Cine le mănâncă pe toate înainte de timp, nu va primi jucării. Corect. De la Moș Crăciun. Azi doar cifra 1, Ariana. Doar 1 deschidem și le păpăm. Ne-am înțeles? Da. În fiecare zi veți mânca dulciuri, doar ceea ce este aici. Le deschidem acum? Doar 1. Dacă doriți, doar 1. Așa. Wow. Așa, ce este la 1? Bombonele? Așa, la și la Alex? Da, și la Alex tot așa. Așa. Le lăsăm aici. Mâine da? O să fie 2, pe urmă 3. Bine, Ariana? Da. Da, să vedem cine mai adus. Oh, Ariana le deschide. Oho, jeleul de Crăciun. De la Moș Crăciun. Vedeți? Da. Așa. Tot le lăsăm sub brăduț. Și aici ești niște figurine. Cerbi, biscuiți din cerbi. Wow. Cerbi. Vreți să deschidem să vedem? Da. Încă vedem și cerbi acolo. Eu vreau să deschid. Da, așa arată. Știi, acestea nu prea le găsăm noi. Asta e carte. O carte. Carte. Acum trecem și la carte, vă explic care... Cu povești, da, mămică? Da, nu. Prima mea carte de Crăciun. Da, să vedem cerbi. Ce sunt cerbi ăștia? A, iată, așa e, arată. Să deschidem unul? Da. Să gustăm? Oho, e plin cu ciocolată. Ia uite cum arată. Ce biscuiți? Este ciocolată, nu-s biscuiți. Nu, eu arată biscuit. Da, și eu-s gust. Întâi părinții gust. Astea nu-s cerbe, sunt rieni, tăi. A, rieni. Deschidem cartea, citim cartea și pe urmă mergem mai departe. Ne dai voie să citim? Ce frumos, colorată. Prima mea carte de Crăciun. Povești, colinde. Aici o să învățăm multe, da? O să învățăm și povești, și colinde. Da, o să colindați de Crăciun, ca la țară să ne ducem. De aici, să învățați colinzi. Cred că aici e vreo poveste cum a venit Crăciunul. Probabil, sau da. Genul. Da, da. Vreau să văd și vreo colindă. A doua zi, Iaca, ajutatele părinții lor au pregătit o mulțime de bunătăți, pentru că așa sporneau înainte copiii cu turma. Mulți, mulți, mulți. Da, nu era așa ca era acum. Interesant. Iau Moș Crăciun cu mari rienii, vezi? Și cum copilașii la rieni. Copilașii din urmă. Dați să vedem, vreau. Iaca, coroniță de Crăciun. Acum se face coronița aici. Frumos! Dați să mai vedem ce este. Biscuiții de Crăciun, cum se fac copiii. O să facem anul acesta biscuiți de Crăciun, doriți? Da. Figurine. Și o poveste foarte interesantă. Vreau să caut vreo colindă, dar nu găsesc. Acum vedem la ce pagină. Poate să... Trebuie da? De seară înainte de somn să citim, știi, povestea asta. Uh-huh. E fir interesant. Să vedem cum citești tu, dragă mami. Vrei? Vrei? Da? Hai, începe a citi să vedem. Poți? Aici sus. Începe câteva rânduri. În acel an, cu câteva zile înainte de Crăciun, s-a pornit un viscol năprasnic care a durat toată noaptea. Vântul izbea. Toată noaptea, punct. Vântul izbea, da? Da. Vântul izbea atât de puternic în geamuri încât Moș Nicolae nu izbutea să adoarmă. Și copilaș, v-a plăcut anul acesta brăduț ce v-a dus? Da. V-ați înveselit? Da, că erați triști la începutul da. Videoului. Da. Super, sărbători fericite la toți dorim. Faceți și voi brăduțul dacă încă nu l-ați făcut. Să-i spuneți părinților că noi deja l-am făcut și toți trebuie să facă. Da, astăzi este prima zi de iarnă. Da, să simțim atmosfera de iarnă, măcar că n-avem zăpadă. Da. Bradul trebuie să fie făcut. Da. Poate până la anul nou să avem zăpadă, sperăm. Da. Da. Cu voi a fost? Alex Net TV, noi cu voi ne revedem video următor. Pa, pa! Pa, pa!